Stare tuturor. Să scot și o mașina de aici. Tu strutinăta mătii. Mă duc să mă tund. Mă duc să mă tund pentru că cred că după perioada asta de un an, aproape un an am de când, nu, un an și vreo două luni, de când mi-am lăsat părul să crească fără să-l mai tund, mi-am dat seama că n-ar fi trebuit să fac asta. E, pe scurt, eu am avut părul lung toată tinerețea mea, rocăreala aferentă, l-am mai lăsat lung o perioadă după ce s-a născut fica mea și pe urmă am revenit la tunsoarea mea cea mai comodă, numărul 1 pe părții la ceafă, numărul 4 sus, o tunsoare care îmi permite să mă spăl pe păr și cu săpun de casă, nu doar cu gel de duș. Pe scurt, a fost un mic coșmar perioada asta, dacă e să mă gândesc, că a trebuit să fiu atent și șampon iau, că altfel se câlcea, să-l pieptăn, să-l lec. Și ce m-a deranjat cel mai tare a fost modul în care am transmis lucruri despre mine, mai ales în fața femeilor. Ideea e că femeile au un set de prejudecăți pe care bărbații nu le au. Nu le au pe toate pe care le au femeile. Bă, și pot să spun că m-am lovit de toate în perioada asta, în sensul că am dat de tipe care au crezut, doar văzându-mă, că sunt, nu știu, am o geacă de piele pe care o port frecvent în sezonul rece. Motociclist. Bă, nu sunt motociclist. Nu că mă deranjează, dar mă deranjează să fiu altceva ce nu sunt. Că sunt o droaie de oameni care se deghizează în personaje de astea. Am mai dat de oameni care credeau că, cum să spun, le-a dat amploare idei pe care aveau deja despre mine. Mă întâlneam cu ei, ce plete avem, da, pi se poate, scriitor, artiștii. Bă, nu sunt, eu în mod conjunctural am scris niște cărți. Și mă deranjează să mă consider, să mă validez ca scriitor pentru că am plete, nu pentru că m-ai citit. Adică mi se pare o imbecilitate. Au fost și tipele care mă băgau într-o discuție de tipul: cu ce te speli la păr? Ce tratament folosești? Vai, ce gros e firul tău de păr! Pot să mă uit așa? Ce miroase? Adică eram într-un film de care n-am chef. Nu sunt genul care discută cosmetică personală cu niște tipe, pentru că simt că îmi cresc ovarele pe care nu le-am, pe care le-am băut, ca să zic așa. Plus genul de oameni care te judecă, de oameni, de femei, de femei vorbeam, care te judecă dacă vrei negativ. A, ăsta e cu plete, deci bea. Sau ăsta e cu plete, deci trage pe nas. Sau ăsta are plete, deci cine știe cu ce rocker demenți umblă. Deci eram într-un film, pe scurt, pletele, m-au băgat într-un film cu foarte multe tipe cu care nu vreau să am de-a face. Pentru că, mă rog, mie oricum nu-mi plac mai multe tipe, mi-e place una. Și mi-ar plăcea să cred că ea mă place nu pentru pletele sau lipsa pletelor mele. Dar ce vreau să zic este că atunci când transmiți un semnal de tipul ăsta, ți-ai lăsat plete sau te îmbraci numai în leopard sau porți bocanci la costum sau, de fapt, pare că ești disperat după atenție și pare că nu ești mulțumit cu cine ești tu de fapt. Așa că, pentru a mă întoarce la o perioadă de sănătate mentală, de confort și de lipsă de semnale false, am să mă fucking tund chiar acum. Mă întorc la tunsoarea mea care mă făcea fericit și care mă făcea ca nimeni niciodată să nu discute cu mine despre părul meu. Pentru că până la coada asta vrem, nu? Să transmitem tipelor. Nu că suntem niște cineva purtând un soi de steag așa de ăsta vestimentar sau cosmetic care să urle domnul este cineva. Cred că e ca un strigă disperat de atenție pe care eu nu vreau să-l emit. Ne vedem după tuns. Hai, jos cu el. Și acum îți fac de alea. Nu, m-am răzgândit. Ce mi-ați făcut? Am zis doar vârfurile. Doar un pic așa pierdut.
Taram! Ține, s-a tuns, ține, ține. M-am tuns. Altă viață, altă temperatura capului. Simt că port să rotesc gâtul fără să simt chestii pe mine. Mă simt absolut senzațional după ce m-am tuns. Și și gata. Reiau sfatul pe care vi-l dau. Ca bărbați, dacă vreți să aveți o viață mișto cu persoanele de sex opus sau, mă rog, de orientare similară, ca să zic așa, încercați să vă purtați îmbrăcați tundeți, coafați, de parcă, cât să vă fie ușor, să vă puteți purta natural, să vă simțiți bine în pielea voastră. Eu sunt foarte bucuros să am scăpat de discuțiile despre profesia mea, rolul meu pe pământ, viziunea mea despre chakre și quinoa, ca să zic așa. M-am retransformat într-o persoană absolut obișnuită și probabil că voi primi atenție de la persoanele care sunt interesate de ce spun, nu de lungimea părului sau mai știu eu ce. Pace tuturor!